Frumoși mei tauri, bine ați venit, dragilor! Astăzi sunt aici să facem o etalare de iubire, să spunem așa, pentru că am avut un vis în care făceam o etalare de iubire. Mi s-a detaliat și modul în care să fac această etalare. Vom scoate o singură carte ca temă principală, bineînțeles pentru cele două categorii despre care vorbeam întotdeauna pe acest canal, despre cei care aveți o relație și cei singuri, și apoi vom scoate încă 3 cărți care să ne dea indicii la ce se întâmplă la ce revelează prima carte. Cum a fost un vis, m-am gândit, trebuie să fac această etalare. Dacă mi s-a transmis prin vis, înseamnă că mai sunt mesaje pentru unii dintre voi, așa că trecem la treabă, nu mai avem altceva de vorbit. Aici, pe această tablă, ce vedeți, este un material pe care îl pregăteam pentru cursul de astrologie, însă o să întârzie să apară câteva zile pentru că vreau să fac aceste etalări. Așa că începem cu cei care aveți o relație, taurii care au o relație, Taur, ascendent, lună sau Venus, da? În Taur. Hai să vedem care-i treaba din punct de vedere sentimental, amoros, pentru taurii care au o relație. Valabilitatea acestei etalări nu aș vrea să spun neapărat că e doar pentru luna octombrie, nu știu ce să zic, luați-o cum vreți voi, dacă vreți să fie pentru luna octombrie, dacă nu, na. Avem două cărți care au căzut, probabil că sunt mai multe, wow, mai multe mesaje pentru voi, să spunem așa, relevante. Cei care aveți o relație, diavolul și soarele, dragii mei, puteți să ieșiți din iad, puteți să vă eliberați de... Pentru unii dintre voi poate că sunteți într-o extremă din asta de ori dependențe, adicții, atașament profund față de partenerul de viață, toxicitate pentru alții dintre voi. Diavolul poate să vină cu orice fel de energie, da? Toxicitate, violență poate să fie, nu știu, trădări, minciuni, manipulări, tot felul de ascunzișuri secrete. Aici vorbim despre revelații, vorbim despre acum văd cât sunt de toxic, acum văd că sunt lângă un toxic, acum văd și vreau să mă eliberez. Aici există posibilitatea ca unii dintre voi, sau aș spune, Doamne ajută, mulți dintre voi, să puteți să vă eliberați de năravurile astea urâte sau de persoana toxică lângă care aveți o relație, da? Foarte tare. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem aici. Regina de băte, vom scoate 3 cărți. Nebunul, da. Și 8 de monede. 6 de spade este cartea care ne arată că probabil este momentul să ieși din această situație. Este momentul să părăsești o locație, o situație, un eveniment care practic nu face decât să te îngreuneze din punct de vedere emoțional, nu face decât să te agite, și 6 de spade este cartea celui care pleacă către tărâmuri mai limpezi, către liniște și pace, în ciuda zbuciumului, în ciuda probabil acestor toxicități. Este despre a pune distanță, despre a te îndepărta, despre a ieși din acest haos. Este vorba despre o eliberare. Aș spune că este doar despre cei care într-adevăr aveți o relație oribilă, dragii mei, îmi pare rău să spun asta. Pentru cei care ați acceptat și ați trăit într-o relație sau lângă un partener toxic. Acum, vorbim despre cupluri, întotdeauna specific, și probabil mi-aș dori să nu uit niciodată să specific. Când vorbim despre cupluri, se poate citi viceversa. Aici nu e vorba doar că tu ești cel care suferi lângă un partener toxic, poate fi invers. Tu ești toxicul și celălalt se va elibera de tine, se va descătușa, pentru că probabil s-a săturat. Da. Aici vorbim despre asta. Dacă tu nu ești capabil să vezi că ești toxic și că ești, nu știu, manipulator, mincinos, habar n-am, tot ce vrei tu, ei bine, să știi că celălalt vede și celălalt va face eforturi să tragă de el și să iasă de acolo. Va face eforturi
să se pună pe primul loc, va fi mult mai egoist, nu se va mai gândi la relație, ci se va gândi la el însuși. Așadar, indiferent că vorbim despre tine că ești toxic, indiferent că vorbim despre tine că ești lângă o persoană toxică, aici este despre mesajul pe care prin visul meu mi s-a spus transmite Taurului, asta, eliberează-te de diavol. Metaforic vorbind, da? Tot ceea ce te ține încătușat în această relație pot fi doar fricile tale. Eliberează-te de frici. Da? Când tu știi, pentru că aici se vede cu claritate, soarele întotdeauna pune lumină. Doamne, eu văd cu cine am de-a face, văd cum este relația mea. Când văd că este așa, nu-mi rămâne altceva decât să accept și să mă duc. Mă duc să mă liniștesc. Mă încurajez. Da. Ideea este să nu faceți, pardon, am pus cartea asta aici. Ideea este să nu faceți niciun soi de, hai să spunem, mișcare din ego, să ziceți, pentru că aici e foarte mult ego, da? Și aici e foarte mult ego și aici e foarte mult orgoliu într-un fel sau altul. Și e posibil ca unii dintre voi să luați decizia să deveniți mai egoiști, să vă gândiți la voi, dar să nu fie o mișcare calculată, da? Și muncită, să fie din impuls, să ziceți, să începeți voi să fiți cei care vă transformați într-un diavol, într-un fel sau altul, da? Atenție, dacă n-ați înțeles ceva, derulați, că o să înțelegeți. Cam asta este ideea. Nu fă nimic precipitat, nu face nimic fără să calculezi bine și să perfecționezi următorul pas pe care îl ai de făcut, pentru că aici e vorba de a confrunta realitatea care este toxică cu ce urmează, cu eforturile pe care urmează să le fac, fără să fie un impuls care mi iese și mie din mândrie și să zic nu mai stau aici să mai fac absolut nimic, ci mi-am luat bagajul acum, nici nu spun nimic și am și plecat. Nu, aici e vorba despre, ok, coerență, realitate și eforturile de a te gândi la tine și a-ți reconstrui un nou drum, însă cu imaginea celui care își cunoaște valoarea, nu doar din orgoliu. Din orgoliu putem să facem foarte mult rău. Acum, dacă tu ai o relație cu un diavol, să zicem așa, cu o persoană care te minte, te manipulează și așa mai departe, nu e necesar să-i faci rău persoanei alea ca să vadă că tu te-ai eliberat de ea. Nu, niciodată nu e necesar să ajungem să-i facem rău. Important este ca noi să ne dăm seama că nu se mai pupă, domne. Eu și cu el nu ne mai pupăm. Așa că trebuie să fac ceva pentru binele meu. Nu-mi face bine relația asta. Când sunt conștientă că nu-mi face bine prezența acestei persoane în viața mea și că mă macină sau îmi provoacă foarte multe stări de frică sau alte tipuri de sentimente, nu-mi rămâne altceva decât să mă gândesc la mine într-un mod egoist, normal, însă eforturile să le fac pentru a-mi fi bine, nu pentru a risca și a sări din lac în puț. Cred că s-a înțeles, da? Bun. Trecem la cei singuri, dragii mei. Să vedem pentru taurii singuri. Ok, a sărit cartea 7 de cupe, atenție cu telenovelele, atenție la ce visați voi așa, o iubire poate idealizată sau, nu știu, poate fi din cauza că unii dintre voi vă gândiți sau aveți imaginea, da? Pentru că 7 de cupe este imaginație. Avem niște standarde, fiecare dintre noi, din punct de vedere amoros, avem standarde. Mie îmi plac, nu știu, dau un exemplu, bărbați, îmi plac femeile așa, nu știu, să fie brunete, habar n-am, nu că nu vreau să zic prostii pe aici, că eu sunt în stare să zic multe lucruri, dar îmi place cu formele astea, îmi place nu știu cum, să fie inteligentă, să fie, ok, poți să le ai pe toate? Nu, aici îți spune, poți să ai
un ideal feminin sau masculin, da? Însă trebuie să fie realist. Nu pune imaginea sau nu proiecta o imagine iluzorie asupra unei persoane, pentru că în imaginația noastră iubirea poate să fie, sau persoana idealizată poate să fie așa ca în Ileana Cosânzeana sau ce știu eu, alt prinț pe cal albastru, însă realitatea e care e, dragii mei, trebuie să fim coerenți. Și aici e vorba despre, ok, ai doar ai multe opțiuni de a idealiza, de a-ți forma o imagine despre ce îți dorești la o persoană, însă trebuie să fie una singură este realistă. Restul sunt cai verzi pe pereți, asta ne spune această carte. Pe o parte. Pe de altă parte, poate fi vorba despre multe opțiuni. Unii dintre voi visați sau credeți, considerați că aveți 7 opțiuni, 7 femei dintre care puteți să alegeți, da? Pentru cei singuri vorbim aici, sau 7 bărbați în care poți să alegi. Ok. Și poți să ai multe opțiuni, dar ești sigură că acele opțiuni sunt reale? Hai să vedem ce iese. Cu ce vine 7 ăsta de cupe? 2 de cupe, n-abelea. Roata norocului mie am lasă de înțeles că voi nu știți ce gen de persoană căutați. Și 5 de cupe, da? Nu e vorba că nu aveți un ideal, aveți un ideal, dar nu e realist. Aveți o imagine în mintea voastră despre cum și ce vă doriți de la o persoană din punct de vedere sentimental, dar nu se pupă. Nu se pupă. Ia uite ce avem aici. Ce-i cu eremitul ăsta aici? Energia ta este una de învechită, da? Imaginea idealizată a unei persoane, da? Despre ce vrei tu să bifeze persoana aia ca să fie partenera ta de viață, este una de pe timpul lui Pazvan Techioru. Trezește-te, pentru că aici este vorba despre o energie de genul femeia trebuie să fie, domne, din punct de vedere al bărbaților, da? Să fie, domne, să-mi facă mâncare bună, taurul, da, păpică gustoasă, să-mi pună masa, să-mi scoale masa, să culce copiii, să facă treabă de femeie, nu să se ducă la birou. Atenție mare aici, treziți-vă la realitate. Sau, din punct de vedere al femeilor, bărbatul trebuie să fie ăla care providerul, da, care eu pot să stau acasă, cu toate că tăuroaica nu stă acasă, ea e muncitoare, ea atrage, dar există și genul ăsta de tăurițe, de ce nu? Bine, tăurițe, mie mi se pare, ce urât mi-a sunat tăurițe, nu, când vorbim de taur, e taur, femeie, bărbat, e taur, domne. Da. Taurul și femeia și bărbatul taur sunt persoane, hai să spunem așa, extrem de terenale, care odată ce le-a intrat în cap ceva, și aici e pe modă veche, e complicat. Așa că nu se va pupa niciodată partenerul pe care tu îl cauți dacă îl cauți după reguli învechite, după care te-ai ghidat. Femeile pot spune că bărbatul trebuie să fie provider, femeile pot spune că imaginea pe care ele o idealizează sau bărbatul trebuie să bifeze acea imagine, trebuie să fie de, nu știu, romantic, atent la detalii, habar n-am, nu știu, tu știi că fiecare aici cu ideile lui și cu idealizările lui, nu pentru toate femeile bărbatul trebuie să bifeze toate aceste lucruri. Acum, ce se întâmplă? Că nu se pupă? Ce nu se pupă? Uite-te în trecutul tău și vezi cum au fost relațiile tale trecute.
Eu văd aici o relație pe care ai avut-o cu cineva pe care tu ai considerat sufletul tău pereche. Ce s-a întâmplat în relația aia? Ai fost tu persoana care a idealizat această persoană sau a idealizat acea relație, ca și cum ai pus-o pe un piedestal, mamă, nu o să mai ajungă nimeni să fie ca persoana asta, nu mai există nimeni ca persoana asta pe planetă. O mare păcăleală, îmi vine să spun, mentală, pe care tu ți-o spui. Probabil că ai intrat în alte relații din această poziție în care a existat întotdeauna piedestalul cu persoana asta sus și, bineînțeles că toate relațiile tale au dus la eșec, nu au dus nicăieri pentru că exista fantoma celelalte persoane întotdeauna prezentă. Trezește-te un pic, fă-ți o introspecție a acelor bifări pe care vrei să le aibă persoana respectivă cu care tu chipurile îți dorești să ai o relație și scoate din sufletul tău, pentru că încă plângi după o fostă partener, scoate-l din tine și scoate acea persoană din tine, pentru că nu vei avea parte de nimeni până când nu te cureți de această persoană. Pune una și fă introspecția și vezi ce faci întâi cu trecutul și cu imaginea, cu fantoma acestei persoane în tine în momentul de față, descotorosește-te de ea și apoi poți să începi să visezi din nou, însă visează cu ochii deschiși, nu cu capul în nori. Aici e vorba despre, ok, poți să stai cu capul în nori, însă picioarele trebuie să fie pe pământ. Nu te poți pierde doar în iluzii, nu te poți pierde doar în ce îți debitează mintea la nivel de science fiction în legătură cu un partener de viață. E vorba de a face întâi, de a face curățenie întâi în tine și apoi. Nu poți să începi să cauți pe altcineva până când cel care este încă prezent în sufletul tău nu a dispărut. Nu pot spune mai mult de atât. Și mă opresc aici pentru că nu vreau să se lungească etalările. Mesajele sunt astea. Voi știți. Mai e un aspect pe care mi-atrage atenția. Dacă aici e vorba despre ai mai multe opțiuni, cum am zis mai devreme, mie vine să spun, cum am zis și atunci, ești sigur că ai atât de multe opțiuni și sunt viabile? Gândește bine. Pentru că una dintre opțiuni poate să fie un suflet pereche, dacă vrei să vorbim așa pe spiritualități de genul ăsta. Mie nu-mi place să vorbesc despre suflete pereche sau suflete gemene sau flăcări sau ce, Doamne iartă-mă, porcării mai spun alții. După cum am zis, mie îmi place spiritualitatea cu capul pe umeri și cu picioarele pe pământ, da? Nu-mi place flu, flower power. Poate să fie un suflet pereche aici, da? Însă, tu ești dispus să faci schimbări în ceea ce te privește și să devii o persoană o persoană realistă și o persoană care se desprinde în totalitate de, nu știu, aici, roata norocului, să nu uităm că este ca o roată care se învârte, da? Și aici avem imaginea pozitivității cu albastru și aici cu roșu avem acea figură diabolică, să zicem, unde este negativul acestei cărți. Sunt etape în viața noastră când suntem mai bine, când suntem mai rău, da? Din punct de vedere emoțional sau sentimental sau în relații. Asta nu înseamnă că trebuie să rămânem stricți, blocați aici, într-un fel sau altul, ori victime, ne plângem, toată ziua plângăcioși, toată ziua suntem triști, suntem pesimiști, ni s-a necat toate corăbile pentru toată viața. Ești sigur că vrei să faci schimbări? Ești sigur că tu vrei o relație cu adevărat, cu un partener de la egal la egal? Tu ești sigur de ce vrei de fapt? Pentru că de-aia zic, aici e o mare ceață, e o mare imaginație și stau și visez că ai vers pe pereți. Fă schimbări în tine dacă într-adevăr ai de ales între mai multe persoane, printre care se poate afla persoana potrivită pentru tine. Fă ceva.
Nu mai sta și te plânge sau plângi toată ziua, bună ziua, izolat, încuiat în casă și după aia zici, dar eu n-am parte niciodată de toată lumea, ei nu știu cum. Nu, mă opresc aici, că zic prostii. Vă pup! Ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ciao!